Deci, uitați-vă aici la mine, suntem în fața camerelor de luat vederi. O să câștig alegerile în acest an, în 2024, cu foarte multe procente peste contracandidații mei. Eu, Cristi Cârjaliu, am demonstrat că cunosc administrație publică și știu. Știu să construiesc școli, știu să construiesc dispensare, știu să fac grădinițe, știu să fac creșe. Deci aceste lucruri sunt palpabile. Le-am demonstrat. Da? Și aici am deschis prima dată codul administrativ, că am aici o fițuică pregătită. Acum câteva zile, dumneavoastră, ziarul Replica, ați scris un articol despre un coleg de-al meu cum a pierdut o finanțare pe fonduri europene, da? Da, de la primarul de la Eforie. Așa, înființare centru de excelență Carmen Silva. Valoarea proiectului 4 milioane de euro. Mă, oameni buni, cum să pierzi 4 milioane de euro pentru că... Și dumneavoastră ați dat poze cum arată centrul de acolo, centrul Carmen Silva. Care trebuia terminat orice în 2022. 4 milioane de euro îi plătesc oamenii, cetățenii Eforie, din buzunarul lor. Eu la Gigi am construit o școală, aproximativ la același nivel, da? Proiect, da? Am dus-o la bun sfârșit, am un an de zile de când am dat-o în funcțiune, copiii învață, sunt entuziasmați, toată lumea este mulțumită. Sunt un exemplu de bune practici în administrația publică locală și am demonstrat că știu să atrag fonduri europene. Eu nu văd, Doamne, ăla ce a făcut, disperarea lor, faptul că n-au făcut nimic, sunt niște distruși. Deci habar nu au pe ce lume sunt. Și primarul din Eforie e un distrus? Păi de ce a pierdut, domne, banii?